Bună, eu sunt Ela, iar el este Darius. și sunt acum nouă pe canalul ăsta. Fac și eu un scurt video cu Samba, am ceva cu Samba. Cu, Să vedem. știu, Saints Row și multiplayer. Nu mai Saints Row. Îmi vine, da. Și e super fain, cred că... Ce s-a întâmplat? Da, știu. Cred că... Avem Maria. Cred că unii dintre voi știți Saints Row. Nu, Darius? Normal. Ceva din lumea știi de jocul ăsta? Da, sunt alții care nu știu. Da. Așa, eu sunt nouă și... Da, știu. Așa, și el este Darius, Sexy Darius 47. Măi! Dar ai visul meu de viață, Tom. Ce faci cu codul ăla de viață? Mulțumesc mult. Așa. Să salvezi jocul, că am făcut cea mai grea misiune din istorie. Bravo ție. Filmez acum cu telefonul meu. Da. Așa. Și eu scurt video pentru că filmez de pe telefon și telefonul meu cam... Am vorbit cu și unde a fost furată. Ei. Iubitul tău a fost furat. Nu mai da, măi. Dar place glumea, hai, gata. Așa. Și vom merge imediat într-o misiune. Nu, stați. Puțin să-mi iau banii de la bancă. Bancomatul pe care tu nu știi, nici măcar nu știi să-l deschizi. Zombale. Vrei să iau? Cu ce? Cu mașina mea și Da, mecher și hai. vengați. Unde ești? Așa. Și mișcăm puțin doar... Apasă-mi de. Nu puteți. Te rog. Așa, facem un mic scurt așa prezentare și dacă o să vă placă o să mai punem de astea în weekenduri și asta este. Dar nu știu cum mai. Da, și canalul meu se cheamă Colțul IT al Casei. Are de poți de profil niște cutii. Ciudat. Nu e ciudată, e despre cutii, adică fac un unboxing-uri. Deci, da. Vedem că se vede așa, da. Telefonul. În fine, telefonul meu e. Știu că e varză. Taci. Și Samsung Galaxy Z2 Plus, dar nu știu cum trebuie să mă dau. În fine, da, sunt puțin cam emoționat pentru că e prima dată la mine și... Vezi că nu mai poți să faci prea mult video. Așa, și... Da, mulțumesc mult, Darius. Nu mai ieși din... Dar nu ies. Să aruncă propriul meu. Așa, da, păi... Sper să mai fac din astea video, astea scurte sau mai mari, sau mai lungi, sau mai nu știu cum. Și sper că v-a plăcut. Eu am fost Ela, iar el a fost... Colțul IT al Casei, 0,647. Pa! Pa! Da, trebuie să